Busola lui Jacques Sparrow a fost un instrument de navigație neobișnuit, folosit în special de capitanul Jacques Sparrow, pe care l-a schimbat de la tia Dalma și l-a moștenit mai târziu de la capitanul său, însă nu se știe ce i-a dat capitanul la schimb. Pentru cei care știau să o folosească, busola era cheia tuturor. Spre deosebire de o busolă obișnuită, busola lui Jacques arăta spre ceea ce își dorea cel mai mult proprietarul, dar nu arata nordul. Când Jacques a apărut în Tortuga pentru a recruta un echipaj, Jacques Sparrow avea busola pentru a fi folosită în timpul căutării comorii lui Hernán Cortés, îngropată pe Isla de Muerta. Busola a lucrat în favoarea lui Jacques deoarece a folosit-o pentru a găsi direcțiile insulei. După 3 zile de călătorie, Héctor Barbosa l-a păcălit pe Jacques să renunțe la orientare înainte ca Barbosa să conducă revolta la bordul Perlei Negre. Când Jacques a fost părăsit, a fost aruncat peste bord cu busola în posesie. În Pirații din Caraibe, blestemul Perlei Negre Jacques a apărut în Port Royal 10 ani mai târziu, Jacques avea încă busola în persoana lui. Când a examinat efectele lui Jacques, comodorul Norrington s-a uitat la busolă. După ce interceptorul comandat a navigat cu un echipaj de bucanieri din Tortuga, Jacques a ținut busola în timp ce conducea nava spre Isla de Muerta pentru a o salva pe Elizabeth Swan. În timpul călătoriei, Will Turner a pus la îndoială modul în care Jacques folosește busola, spunând că nu funcționează, dar Joshame Gibbs a spus că busola nu indică nordul, dar nici ei nu încercau să găsească nordul. După ce a ajuns la Isla de Muerta, Will a întrebat cum a obținut Jacques busola în primul rând. Gibbs a răspuns că nu se știu multe despre Jacques Sparrow înainte de căutarea lui pentru Isla de Muerta. Comodorul Norrington a folosit mai târziu busola lui Jacques pentru a-i conduce la Isla de Muerta pentru a-l salva pe Will de Barbosa. În Caraibe, cu farul omului mort, povestea se complica. După ce a scăpat de execuția sa la Port Royal, Jacques Sparrow a căzut în ocean și a înotat spre Perla Neagră. După ce echipajul l-a scos din apă și l-a numit încă o dată capitan al Perlei, Jacques și-a scos busola în timp ce cânta O viață de pirat pentru mine. Capitanul Sparrow a închis busola în timp ce a stabilit un nou curs. După ce a scăpat din închisoarea turcească, timp în care a obținut un desen al unei chei, Jacques Sparrow a încercat să-și folosească busola pentru a găsi o direcție, dar nu a reușit. Între timp, Will Turner și Elizabeth Swan au fost arestați de Lord Cutler Becket de la East India Trading Company. În timp ce Elizabeth era închisă, Becket a făcut o înțelegere cu Will, care a fost de acord să găsească busola lui Jacques în schimbul libertății lui Will și Elizabeth. Will l-ar găsi pe Jacques cu busola pe persoana lui, pe insula Canibal. După ce a scăpat de nativii canibali ai insulei, Will l-a confruntat pe Jacques despre nevoia lui de busolă. Jacques a fost de acord să-i dea lui Will busola, dar numai dacă ar ajuta la găsirea cheii. În timp ce o vizita pe mistica tia Dalma, ea l-a întrebat pe Jacques Sparrow de ce nu a putut folosi busola ca să-l conducă, dar apoi și-a dat seama că fie Jacques nu știa ce vrea, fie știa, dar nu-și place să-l revendice ca fiind al lui. Abia când Jacques s-a întâlnit cu Elizabeth la docurile lui Tortuga, însoțit de fostul comodor James Norrington, Jacques a decis să o folosească. Jacques a convins-o pe Elizabeth să folosească busola pentru a găsi cufărul mortului pentru a-l salva pe Will, un plan care a fost reușit încet când Jacques și-a găsit în sfârșit următoarea direcție. Cu toate acestea, pe tot parcursul călătoriei, utilizarea de către Elizabeth a busolei l-ar face să arate spre Jacques. Ajunsă la Isla Cruces în căutarea cufărului, Elizabeth a avut o neînțelegere spre ce direcție a îndreptat acul busolei. Atât Jacques cât și Elizabeth au reușit să găsească în curând locul exact în care a fost îngropat cufărul. Cu toate acestea, după ce a urmat o bătălie, cufărul a fost în cele din urmă luat de membrii echipajului lui Ducman. Iar inima lui Davai-Jones a ajuns în posesia lordului Becket de mâna lui Norrington. Între timp, Krakenul a atacat Perla Neagră, în care perla a fost râtă în adâncuri. În timpul bătăliei, Jacques vâsla spre aterizare, dar a folosit busola în timp ce a decis dacă ar trebui să se întoarcă la bord sau nu. În Pirații din Caraibe, la sfârșitul lumii este o continuare la al doilea episod, deoarece Jacques Sparrow a fost dus la dulapul lui Davai-Jones de către Kraken, busola a mers cu el. În timp ce era salvat de echipajul său, condus de un Héctor Barbosa înviat, Jacques a încercat să folosească busola pentru a scăpa singur, lăsându-i pe Barbosa, Will, Elizabeth, Pintel și Raggety. Din păcate, busola s-a învârtit doar în cerc, ceea ce l-a forțat pe Jacques să-i aducă la bordul Perlei Negre, deoarece Barbosa avea hărți de navigație în posesia sa.
După ce a scăpat din locher, Black Pearl a fost capturat pentru scurt timp în care Jack Sparrow și Cutler Beckett au negociat la bordul navei Endeavour. Beckett a pus la îndoială utilizarea lui Jack pentru a găsi curtea fraților dacă Beckett avea busola în posesia lui. Jack a subliniat că lucrul pe care Beckett și-a dorit cel mai mult nu era curtea fraților, ci să-l aibă pe Jack Sparrow mort. Dându-și seama că este adevărat, Beckett s-a gândit apoi să-l omoare pe Jack, astfel încât busola să-l conducă la întâlnirea fraților din Shipwreck Cove. Cu toate acestea, Jack a reușit să-l convingă pe Beckett să-l lase să trăiască, astfel încât să-i poată conduce pe frați afară. Înainte ca negocierile să poată continua, Jack a luat busola și a scăpat din Endeavour pe Pearl. Mai târziu, Jack l-a prins pe Will conducând un traseu pe care să-l urmeze Beckett. Ca răspuns, după o scurtă discuție despre obligațiile conflictuale ale lui Will, Jack l-a aruncat pe Will peste bord după ce i-a dat busola. Ulterior, Will a fost preluat de Endeavour, unde a încheiat o înțelegere cu Beckett și Davai Jones, care le-a permis să folosească busola pentru a găsi Shipwreck Cove. În timpul conversației pe un banc de nisip, Beckett i-a întors busola lui Jack, după ce a condus armada adunată pentru atac. Busola avea să rămână pe centura lui Jack pe toată durata bătăliei dintre Perla Neagră și olandezul zburător și distrugerea Endeavourului. Jack a purtat busola în timp ce se afla în Tortuga, după ce a aflat că Barbossa a furat perla încă o dată. După ce a anticipat trădarea lui Barbossa, Jack a dus harta la Fântâna Tineretului. Jack și-a scos busola, care arăta spre o sticlă de rom. În timp ce își bea romul, Jack a văzut că busola arăta în direcția corectă și și-a început căutarea. În filmul Pirații din Caraibe, pe ape si mai tulburi, capitanul Jack Sparrow căuta cu disperare Fantana Tineretii având busola și harta de partea lui. La câteva zile după ce a fost transportat în Shanghai la bordul Queen Anne's Revenge, Jack Sparrow a fost forțat de Barba Neagră să conducă căutarea fântânii de pe insulă. Scotând busola, Jack pornește să găsească nava lui Ponce de Leon. După ce s-a întâmplat cu o prăpastie din jungle, Jack i-a spus lui Blackbeard drumul către fântână, înainte ca Blackbeard să ia busola pentru el și să-l forțeze pe Sparrow să sară în prăpastie pentru a putea recupera potirurile. După ce s-au întors cu Calișes, cu Joshame Gibbs, Jack și Blackbeard s-au târguit pentru busola confiscată lui Jack și eliberarea lui Gibbs. În schimb, Jack a jurat să-i dea lui Blackbeard potirurile și să-l conducă la fântână. Blackbeard a fost de acord și a luat calișele de la un Gibbs acum liber. Jack i-a dat busola lui Gibbs, spunând că îl va duce la libertate. Mai târziu, Jack l-a găsit pe Gibbs, care a folosit busola pentru a localiza Perla Neagră, acum o navă micșorată într-o sticlă. În cel de-al cincilea film Pirații din Caraibe, Jack Sparrow cade în mizerie și fără să ajungă bani la el, și-a dat busola pentru o sticlă de rom, eliberând fără să știe vechiul său inamic, fantoma Strigoi Salazar, din triunghiul diavolului și permițându-i să se răzbune pe Sparrow. Busola a terminat în împrejurări necunoscute în mâinile vrăjitoarei Mării Shansa, care i-a dat asta lui Barbossa. La sfârșit, busola a revenit în posesia lui Jack Sparrow, care era din nou capitanul Perlei Negre, care a fost eliberată de capitanul Barbossa și astfel Jack, cu busola, a navigat către orizontul său iubit.